îi place să creadă că se regăsește într-un fel în fiecare giurgiuvean. Bună seara, doamnelor și domnilor, bun găsit la o nouă ediție, timpul să vorbim. Bună seara, domnule senator Lucian Iliescu. Bună seara. Bine ați venit în platoul emisiunii. Sunt giurgiuven care mă întreabă când vă mai văd la televizor, pentru că le e dor de dumneavoastră și am început cu ideea că vă regăsiți într-un fel, asta spuneați în 2011 într-un interviu pe care l-ați acordat colegului meu Ioan Mănăilă, care alături de un alt drag coleg, Gelu Brebenel, au scris cronica începutului de mileniu. Și acolo sunt culese o serie de interviuri de la mai multe personalități giurgiuvene. Vă place și acum să credeți sau mai simțiți că vă regăsiți într-un fel în fiecare giurgiuvean, domnule Iliescu? Bine, n-am mai făcut o testare așa, să zic, în fiecare, dar sigur că mare majoritatea oamenilor nu m-au uitat sau nu au uitat relațiile pe care le-am avut și lucrurile pozitive care le-am realizat aici împreună în Giurgiu. Deci, în momentul de față, eu zic că au foarte multe lucruri la care să se aplece, să reflecteze vis-a-vis de ceea ce era Giurgiu cândva ce este astăzi. Dorința mea a fost să încerc pentru orașul unde-s născut să fac din el un oraș plăcut, un oraș care să nu ne fie rușine. Nu pot să spun eu calificativul, dar totuși am pretenția, pentru că trebuie și noi aici cu Telormanul lângă noi și bineînțeles și cu cealaltă parte de zonă de Oltenia. Deci părerea mea este că e un oraș cel puțin bine îngrijit și un oraș care creează o stare. Și am mai spus ceva cândva și cred că nu s-a uitat, că foarte mult a contat Giurgiu, această Dunăre, care încă n-am reușit să facem locuri cât mai donice pentru cetățeni. Când aud eu că pleacă giurgiuvenii noștri spre Bulgaria la ruse, mi se rupe inima, cum s-ar spune, pentru că pleacă în toate părțile. Nu. Ruse, de exemplu, a devenit loc de agrement. De agrement să mă tași duminica. Deci nu e doar din gură, așa spus. Care mai au bani să plece și acolo. De bani nu mă pot eu ocupa să știu ce bani au fiecare, dar vreau să spun că merg oamenii din Giurgiu înspre ruse, pentru că au ce să facă, ce să vadă. Și se simt foarte bine. Prețurile sunt oarecum destul de accesibile. Deci asta este o treabă care pe mine m-a tot frământat. Și ce este așa, pentru că discutăm despre relația asta cu Bulgaria, mă deranjează faptul că nu grăbim și noi mai mult relația asta, să putem să circulăm mult mai repede, de a trece dintr-o parte într-alta, ca și când ar trebui să fim, vorba aia, considerați că suntem liberă trecere, într-o aproape în aceeași țară și așa mai departe. Și acum, când au fost sărbătorile astea, iar cu tirurile astea au oprit circulația, sunt lucruri care enervează. Eu nu știu dacă sunt așa de analizate momentele sau cauzele care duc la asemenea blocări, pentru că dacă am gândit și am analizat, sunt ani de zile care când trebuia să facem această trecere fără să se simte că de aici suntem în Bulgaria sau suntem în România și așa mai departe. Deci asta este gura lumii, nu pot să o astup, dar gura lumii mai spune că sunt niște treburi intenționate să creăm o stare de nemulțumire și așa mai departe, bulgarii pentru români. Sau că am săturat de noi, zice lumea, dar nu cred că stau lucrurile chiar așa. Iar de când aștept și eu să văd și eu că se poate trece pe podul ăsta liniștit, să treci cu vorba aia, tot ce înseamnă autovehicul, indiferent că e autocamion, indiferent că este autoturism, să putem să circulăm, pentru că orice staționare pe podul sau în zona trecerii, deranjează. Și face și omul socoteala, trebuie să ajung nu știu unde, trebuie să mă duc dincolo. Nu să știe el că iar s-a blocat Giurgiu Ruse. Și nu ar fi prea mulți bani sau prea multe cheltuieli să facem treaba asta în vamă de la Giurgiu.
Noi avem probleme aici în Vama de la Giurgiu. Intrarea înspre pod și trecerea despre pod spre Giurgiu este nerezolvată. Deci nu se poate să vii pe două benzi într-un sens și două benzi într-un celălalt sens pe șoseaua București-Giurgiu și aici să n-ai pe unde să mergi. Deci e clar că apare blocajul. E, în condițiile astea totul promitem. Am mai făcut nițelușa noastră așa. Tot n-au curaj să facem acea trecere către această șosea rapidă Giurgiu, care e un proiect simplu, sunt 6 km, e discutată, dar nu știu de ce nu se realizează. Și aceste lucruri duc foarte greu și apasă foarte greu pentru orașul Giurgiu. Pentru că mai avem o a doua lovitură cu calea ferată, care noi nu mai avem calea ferată între Giurgiu-București. Ceea ce înseamnă tot ce înseamnă circulația între Giurgiu-București o facem numai pe auto, deci pe șosea. Deci nu să împărțim acest flux de circulație între tot calea ferată și autoturisme, șosea, noi facem decât pe această șosea. Și pe șosea asta, vedeți că atât timp cât să te apropii de București, intrarea în București e foarte greu. Același lucru se întâmplă aici la Giurgiu, intrarea și ieșirea înspre Bulgaria sau venirea spre Bulgaria. Deci sunt lucruri care trebuie puse la punct. Sunt promisiuni. Am avut și eu o serie de intervenții și la nivel de senator și la nivel de secretar de stat în transportul când eram ministru secretar de stat. Promisiuni și promisiuni. Iar vedeți, vreau să suntem pe ultimul loc, dacă ați văzut un sondaj, România are 3 cm pe an de șosea autostradă. Asta se realizează la noi în România. 3 cm. În condițiile astea nu putem să vorbim de o țară civilizată. Nu vedeți dumneavoastră câte nenorociri pe șoselele astea. Deci în fiecare seară sau în fiecare dimineață ne sculăm cu evidența asta acestor accidente. Pentru că n-ai pe unde să mergi. Lumea se grăbește. Cum 3 cm pe an? Atâta s-a făcut autostrăzi în România. Atât s-a făcut. 3 cm de autostradă pe an. Da. Nu am spus eu asta. Și eu am preluat de la televiziune. Da. Vă surprinde, da? Așa sunt 3 cm. Da, pe an. Într-un an de zile, atât am reușit să facem noi, 3 cm, pe suprafață, bineînțeles, făcând proporția. Cine nu vrea să... Să realizăm acest lucru? Mă gândesc la podul de la Grădiștea, să fie reabilitat acest pod. Eu cred că nimeni nu a preluat această treabă în serios. Indiferent cine a fost la guvernare, cine a fost ministru și de așa mai departe. De cine depinde? Păi depinde numai de dorința noastră, de voința noastră, pentru că cel puțin cu ceva ani în urmă, uite, au trecut cu 4 și cu 5 ani când discutam aceste lucruri, eu ca ministru secretar de stat la transporturi, când rezolvasem toate problemele, inclusiv fonduri, inclusiv tot. Totul era rezolvat. Sigur, n-a mai fost acolo, n-a mai insistat nimeni, lucrurile s-au dat de la început. Păi Ministerul Transporturilor are cele mai dese schimbări de conducere în Da, au fost 20 și nu, deci, ceva de miniștri. Miniștri, cred. Pădă, eu vorbesc numai de serii de miniștri. Au fost 5 garnituri de miniștri schimbați în 4 ani. Poftim. De la domnul ministru Silaghi până la ultima acum care e pus de 3 luni de zile în sistemul ăsta de tehnocrați. Da. Și am avut chiar discuție în Parlament cu dânsul și nu l-am văzut convins că va putea promite ceva așa mai departe. Totul este numai în mâna noastră. Adică pe partea cealaltă avem posibilitate să accesăm fonduri și nu le accesăm. Că ne uităm de bani. Deci nu luăm banii ăștia, iar pe partea cealaltă nu avem altă sursă și stăm și tot plimbăm lucrurile de la o zi la alta fără să avem un program clar. Deci pentru noi lucrurile sunt foarte grele la Giurgiu. Dacă nu rezolvăm problema căii ferate și, bineînțeles, șoselei, Giurgiu va deveni un oraș izolat. Poate chiar este un oraș izolat. V-am întrebat dacă simțiți că vă mai regăsiți în Giurgiuveni. În problema Giurgiuveni, vedeți că mă regăsesc. În fiecare Giurgiuvean și ați devenit așa pe parcursul discuției din ce în ce mai pragmatic. Ați ajuns la probleme de infrastructură și ați spus nu știu dacă în toți s-au schimbat giurgiuvenii, domnule Iliescu. Nu știu dacă e vreodată o schimbare. Problema este că sunt alte caracteristici pe care am putea să le preluăm.
parcă nu ne dorim, parcă nu ne interesează, ne-am, eu știu, automulțumit cu starea care o trăim. Nu mai vrea nimeni să forțeze nota. S-au plimbat prin conducerile astea și mulți giurgiuveni care puteau să facă și mă regăsesc și eu, cu, vă spuneam mai devreme. Deci trebuie să încercăm să rupem această pisică. Deci noi, din punct de vedere transporturi, ne izolăm de București. Calea ferată era pentru elevii de la școală care veneau spre Giurgiu și plecau spre Giurgiu. De asemenea, locuri de muncă, multe locuri sunt în București și noi nu putem să profităm, pentru că nu are omul bani să plătească un abonament pe auto și să cheltuie bani. Era cu calea ferată, era foarte simplu, un abonament de tren era foarte ieftin, se ducea omul și făcea vorba. Bine, de preferat ar fi să muncim aici acasă, la Giurgiu. Păi dacă la Giurgiu, știți foarte bine situația, nu se poate vorbi de așa ceva aici, că s-am pierdut toate locurile de muncă și nu avem nicio șansă. Mai încercăm noi, cu fosta Dunărena pe acolo, ceva, dar nu mai, lucrurile sunt foarte greu. Pentru că, la nivel național, n-am avut o preocupare noi de a dezvolta locurile de muncă. Am luat-o să plecăm. Am plecat. Și am lăsat în urmă nimic. Îi iubiți la fel de mult pe giurgiuveni? Da, eu nu spun cu suflet tare, voce tare, lângă oricine, că giurgiuven. Pe mine, Giurgiu este dorința vieții mele, să facem cât mai mult. Eu m-am bucurat când am făcut fabrica de la Giurgiu, utilajul greu, când s-a făcut dezvoltarea șantierului naval, aceste trei combinate chimice. Giurgiu, atunci eram cu 40 ceva de mii de locuri de muncă. Era altceva. Nu se punea problema ce, unde voi lucra mâine și așa mai departe. Acum se pune problema, că nu mai sunt. Nici privați nu mai poți să mai beneficiezi de vreun loc de muncă. Da. Pe lângă realizările pe care le-ați avut în mandatele în care ați fost primar, domnule Iliescu, ați ajutat mulți oameni, mulți, și știu și eu foarte mulți, da. Cunosc foarte mulți oameni pe care i-ați ajutat și să știți că mulți dintre ei, și cine are curiozități pot să-i ofer și nume, vă înjură, ca și cum nu le-ați fi întins o mână. Dumnezeu, atunci când aveau... juratul, e o treabă foarte simplă. De multe ori poate nici nu încerc să întrebi de ce ești înjurat. Asta este felul omului. Mai ales acum când trăiește mai greu, are mai multe necazuri, mai mult el este enervat. Și poate nu ne merește chiar pe ăla care ar trebui. Și ne merește pe Lucian Iliescu. Le acordați niște circumstanțe atenuante. Normal, din cei normal pe care ați ajutat dumneavoastră. Își mai amintesc așa, vă sună să vă spună un la mulți ani. Da. Cât își amintesc de dumneavoastră, deci, domnule? Deci, așa, ca să vă fac o plăcere să vă spun, nu pot să vorbesc cu cuvinte de laudă pentru această relație, sperând să fiu recunoscut pentru ce am făcut și așa mai departe. Eu de la început mi-am dat seama că nu trebuie să mă aștept la așa ceva. Și nu cred că mă afectează prea mult. Dar, sigur, și nici nu mă face să gândesc altfel și să mă oprească din felul de a ajuta oameni. Am ajutat foarte mulți oameni fără să am vreun interes și am făcut din acest respect pentru fiecare să-i rezolv și eu, dacă pot, din necazurile pe care el, săracul, le are. Și am făcut aceste lucruri. Când mai înjur omul, și bunul și rău, înjură și pe Dumnezeu de multe ori. Asta e situația, ce să le facem. Da. Avem și mesaje de la telespectatori, să citesc câteva. Domnul Iliescu are dreptate. Concernul Daimler-Benz a renunțat la un proiect de 500 de milioane de euro în România în favoarea Poloniei. Unul dintre motive, da, lipsa infrastructurii. Ce facem atunci? Păi, în primul rând, am început cu această discuție. Nu prea am făcut și acum culegem aceste roade. Dacă nu ne grăbim, pierdem mâine, poimine, inclusiv fabricația autoturismelor de la Dacia Pitești. Deja suntem foarte amenințați cu acest lucru, că nu putem să facem un transport rapid pe calea rutieră și n-au ce să facă, vor să se retragă în alte părți cu ceea ce fac în România. Ar fi o mare catastrofă pentru noi, pentru că acest autoturism
Este foarte recunoscut și foarte variat realizat, deci eu este o treabă foarte bună. E, tot am promis că vom face autostrada de la Pitești spre Sibiu și că după aceea, sigur, vom ieși spre Europa Centrală pe cât de cât ceea ce s-a realizat din punct de vedere autostradă spre Ungaria. Și bineînțeles, prin Ungaria și așa mai departe. Dar sunt vorbe încă și încă nu se mișcă problema. Sigur, este o porțiune de autostradă destul de greu de realizat în această porțiune Pitești-Sibiu. Dar nu este de neconceput. S-a început foarte firav, se promite foarte firav, pentru că v-ați întrebat așa, cum, dom'le, doar 3 cm de autostradă pan se realizează? Da, în raportul care există, căile ferate, căile rutiere ale noastre. Deci este pe ultimul loc, până și Bulgaria au 6 cm. Deci nu se poate așa. Iar noi trebuie să recunoaștem că știm foarte bine România, nu s-au făcut autostrăzi. Ceea ce am realizat, șoseaua spre autostrada către, cum îi spune, spre Constanța, aia care e cât de cât făcută așa în grabă și tot timpul acum reparăm la ea și așa departe. Da. Și bineînțeles, oarecum porțiunea asta de Pitești-București aici care a legat Piteștiul spre Curtea de Argeș și în zona aia. Altceva nu s-a realizat. Iar dincolo vedeți că reparăm la ce am realizat. Calitate slabă, am avut probleme în zona de Ardeal acolo. Da. Cineva spune, bună seara, felicitări pentru tot ce ați făcut pentru orașul nostru natal și mai ales pentru faptul că ați adus împreună cu domnul Ioan Niculae la Giurgiu, Astra Giurgiu. Dumneavoastră cu Astra Giurgiu, pe noi, giurgiuvenii, ne-ați făcut campioni. Personal, vă urez mult succes pentru noul început și poate reușim să ridicăm acest oraș sărăcăcios la un nivel de trai mai bun. Da. Vă transmite cineva? Da. Eu, sigur, sunt un fan al sportului. Și eu. Țin cu asta. Da. Clar. Și un fan al fotbalului. Deci l-am și profesat și așa mai departe. Pentru mine a fost o mare realizare, pentru că am găsit un om deosebit. Îl respect foarte mult pe acest om, Ioan Niculae, care ușor, ușor, fără să bruschez, am reușit să-l conving că e bine să colaborăm Ploiești-Giurgiu și poate după aceea s-a convins că stau lucrurile oarecum la nivelul care l-am promis, ne-am apucat să gândim că putem face aici condiții pentru divizia. Iar dânsul a fost cel care a sprijinit acest lucru și ați văzut ce a realizat în Giurgiu, facem acest stadion și uitați că rezultatele n-au încetat sau n-au întârziat și au venit. Sigur, când vorbesc cu colegii mei acum la Senat, că am ajuns să fim campioni, noi, Giurgiu, se uită toți așa, dar ei nu știu câtă pasiune în Giurgiu există pentru fotbal aici. Foarte mulți oameni iubesc acest fotbal. Și am avut rezultate, dar am avut limitate până în divizia B. N-am putut mai mult. E prima dată când reușim să intrăm în această divizie națională și sigur sunt convins că cu această echipă care o avem, cu această conducere care o avem și să dea Dumnezeu sănătate domnul Niculae acum cu fondurile care le primește vis-a-vis de rezultatele care le avem, să putem să sperăm poate și la mai mult. Jucători care să pot vinde funcție de valoarea lor cu o serie de sume, ceea ce poate să aducă nivelul de dezvoltare al fotbalului în Giurgiu. Eu am fost în diferite state, în diferite țări cu echipa de fotbal și sigur m-am simțit foarte bine când chiar în Scoția am învins cu 1-0 noi, deci România, Giurgiu, am învins și după aceea am scos niște rezultate deosebite și sper acum să avem și mai bune rezultate. Deci este Giurgiu, e România noastră, e, ce să mai, m-am bucurat și ne bucurăm cu toți. Iar alaltăr când a fost această reușită, cred că oricine de aici, din Giurgiu, oricine care cât de cât zice Giurgiu, da, așa, s-a bucurat de reușită. Da. Și n-a fost ușor, a fost foarte greu. Da, nu-i puțin lucru deloc și asta am susținut-o mereu, domnule Iliescu, să ai o echipă... Deci meritul are acest om și toată lumea de să aplece în fața acestui om. Are necazurile lui care, sigur, sunt convins că le va rezolva. Greu, e adevărat, dar în orice caz este un om de mare valoare, acest Niculae. A demonstrat în orice domeniu unde s-a ocupat. Eu îl iubesc enorm, îl respect de asemenea
E un om nemaipomenit. Giurgiu avea nevoie de un asemenea oameni. Chiar la un moment dat am creat venirea dânsului la Giurgiu nemulțumit poate la cei din zona vecină, Alexandria, poate chiar și în Turnul Măgurele, zona asta lor, unde are și combinatul, și chiar aici, la Zimicea, unde e la doi pași de noi. Cum l-ați convins? Nu l-am convins. Deci, în primul rând, sinceritatea mea ca om, prietenia mea ca om, pentru că eu nu l-am cunoscut cu mult timp înainte, ci ne-am cunoscut permanent, așa, ușor, ușor, și am ajuns la această relație de a avea încredere unul într altul. Mai rușinos a fost că nu toți cei care am recomandat spre dânsul anumite locuri de muncă să-și facă datoria la nivelul cel puțin acestui om. Și mi-a bătut toată obrazul pentru nume, dar nu vreau să-l spun aici, că n-a fost mulțumit ce om mi-am recomandat. Și a avut dreptate, pentru că mi-a făcut și mie ulterior acest om niște lucruri foarte urâte. Da, deci cred că rost. Știu despre cine nu e. Nu e nevoie ce asta da, contează, dar am avut asemenea situație. Are rost să mai... Da, unii oameni au astfel de practici. Nu, asta este educație, ce-a primit-o atât din familie și poate din familia mai puțin, cel puțin cunoscând cazul, nu așteptam prea mult, dar crezând că educația școlară, școala universitară și așa mai departe, să creeze un alt fel de om. Dar m-am înșelat. Nu l-am cunoscut poate nici suficient de bine. Asta e situația. Dar am recunoscut, mi-am cerut iertare, vorba aia, la acest om, nu se mai putea repara nimic. Și acum a venit și necazul ăsta dânsului, care este destul de important și greu de ținut în spate. Da, eu vreau să atacăm alte probleme, dacă cumva nu vă deranjează. Nu mă deranjează, dar vreau să citesc mesajele telespectatorilor. Știți? Eu v-am mai promis și nu cred că am eu vină. De câte ori voi fi solicitat, indiferent la ce oră, eu am să vin aici la Giurgiu venii mei. Am avut de la București. Așa este. M-am întors. Nu ne-ați refuzat și niciodată. Și de-aia spun că oricând putem discuta orice problemă vis-a-vis de a lămuri oamenii. Pentru că acum așa de bine mă cunosc cu oamenii, născut, crescut aici, am o vârstă unde mi-am petrecut cu majoritatea oamenilor clipele. Da, uite. Știu ce mesaje frumoase vin. Da. Un om special pentru orașul nostru. De 4 ani nu s-a făcut nimic. Sunt convins că după 5 iunie cu domnul Nicolae Florian, Giurgiu va fi alt oraș. Deci vreau să afirm aici la dumneavoastră, sunt preocupat să-l ajut pe acest om prin tot ceea ce eu am acumulat din punct de vedere administrației locale, să preia cât mai repede și să continue ceea ce efectiv eu am lăsat cândva acest lucru. Eu nu pot să fiu mulțumit de perioada scursă de 4 ani. Vedeți dumneavoastră câte insuccese din punct de vedere realizări sunt astăzi sunt în situația acestui perioadă 4 ani, când sunt rateuri, cum s-ar spune. Păi când eu m-am chinuit, mi-aduc aminte, cu pomișorii aia de la Steaua Dunării, și când mi-a zis cineva, vino să-i vezi că i-a tăiat pe toți. Pentru ce l-a tăiat? Să facă o pistă de alergare pentru atletism. Păi cât teren avem noi în zona aia acolo? Nu puteam să facem deja, era defrișat și așa mai departe, să facem o pistă de alergare, tăiem pomii aia, să facem. Parcă o răutate așa. Sigur, nu vreau să intru în amănunte, dar nu cred că jucătorii s-au convins. Pentru că din prima zi, când a preluat vorba aia, această funcție de primar, a făcut exact, fără să zic eu, niciun fel de analiză și respect, cu acest Mihai Viteazu. Dom'le, Giurgiu e legat de Mihai Viteazu, Mihai Viteazu e legat de Giurgiu. Și ne-a închinuit greu să facem rost de el. L-am adus și nu să-l punem acolo unde trebuia, l-am băgat acolo în buschețe acolo. Ce rost o fi avut asta? Cred că există și un dram de răutate din partea acestui coleg al nostru, care ne-a condus în acești 4 ani. Nu se poate să fie. Acum mă trecui pe aici, pe la dumneavoastră, și văd cum e cu podul ăsta de la canal aici. Deci s-a făcut o investiție, cheltuie niște bani, că efectiv nu este bine gândită. Drept pentru care ea nu va funcționa niciodată. Deci dacă vorba aia, cineva din finanțatorii din Comunitatea Europeană vor să vadă acolo, proiectul este total eșuat.
Deci nici oamenii nu sunt prea atenți, nici valorile spirituale ale oamenilor nu sunt la nivelul să realizăm niște lucruri ca lumea. Deci e păcat că era o treabă frumoasă ca gândire, dar să vii tu să blochezi acolo când știi că Dunărea are o variație de aproape 8 metri de la primăvara până în primăvara următoare, de pentru care volumul ăsta de apă, el sigur îți va dedica absolut tot ce înseamnă bărcuțe și așa mai departe. E, unde ți le aruncă? Ți le aruncă peste mal? Ce facem? Deci n-a fost bine gândită treaba. Da. Nu vorbesc cu răutate, dar nu se poate. Așa... E o treabă de a ne spune, bă, voi nu mai primiți bani, dacă trebuie, că voi nu se folosesc cum trebuie, voi pierdeți banii degeaba, știi? Că uite, astea sunt exemple, da. Mesajul pe care vi l-am citit a fost de la Mirel, din cartierul Teatru de Vară. Mirel. Da. Ați fost cel care a demarat primele Mirel demersuri Vasilescu pentru... Să fie. Ia să insistăm. Poftic? Vasilescu Mirel, cred că e. Nu știu, nu știu dacă e Vasilescu. Da. Mirel să da, ne da. Confirme. Păi nu vedeți că n-au curat să spună numele. Deci e lucru frumos. Deci da. E plăcut, e normal. Da. Ați fost cel care a demarat primele demersuri pentru a avea campus universitar la Giurgiu. Oh. Ideea a fost preluată și de domnul Florian Nicolae, care vrea să dezvolte acest proiect în continuare. Ce trebuie făcut pentru a realiza acest deziderat? Iată că se semnează, cu nume și prenume. Cu stimă, Sorin Berbeniciuc. Ah, Soriner, da. Problema e în felul următor. Datorită faptului că lucrurile au fost întârziate, relația cu Bulgaria pentru a realiza Universitatea asta comună, Giurgiu, Ruse, România, Bulgaria, oarecum a fost staționară. S-a început lucrarea, vedeți că și realizată vizionare de liceu acolo, la unitatea militară, acea clădire care s-a făcut acolo, cu gândul deja să începem să facem aceste școlarizări la Giurgiu și la Ruse, bineînțeles, și să dezvoltăm toată zona aia în așa fel să putem să facem un adevărat campus universitar. Am primit toate aprobările și din punct de vedere suprafețe și din punct de vedere clădirile acelea. Deja lucrurile erau... Sigur, datorită faptului că noi am rămas mult în urmă, Bulgaria nu a putut să mai ne ajute prea mult. Și în felul ăsta lucrurile sunt staționare. Dar putem să reluăm noi cu o gândire și cu sprijin propriu, în așa fel să realizăm partea asta ca să aducem din urmă acest handicap că l-avem noi vis-a-vis de partea de construcții. Pentru că acolo trăiesc toate acelea aduse la un nivel de școlar, trebuie făcute. Aici unde tot ținem noi întâlnirea asta vis-a-vis de spital, acolo am oprit terenul ăla, acolo trebuie să facem acel sediu propriu-zis de conducere, care însemna o construcție tot așa din nivel sticlă, cam la vreo 6 nivele, ca să fie impozant. Iar restul în spate dezvoltam partea de cazare și tot ce era necesar pentru universitate. Și atunci puteam să reluăm discuția cu Bulgaria, având și noi ceva, că dacă nu avem nimic, am vrut să facem asta în comun, da? Dacă nu avem nimic, oamenii și-au văzut treaba lor, fără să ne supere, oamenii s-au retras. Da. Deci aia e o treabă, dacă domnul care... Floricel vrea să facem acest lucru, trebuie să reluăm iar discuțiile cu Ministerul Educației ca să putem să gândim și trebuie neapărat să găsim fonduri. Ne-am umblat foarte mult în Europa să vedem asemenea lucruri. Am văzut în Germania o treabă dintre asta la hotarul Germaniei cu cei din Cehia, în care reușise să facă un asemenea campus universitar. Dar ei s-au mișcat mai repede, noi mai greu. Și uite că am pierdut această treabă. Și am pierdut mai multe, nu numai pe asta, da. Dar acolo sediile alea sunt deja discutate și aprobate pentru a putea face campus universitar. Decât să reluăm și să ne apucăm de ele. Eu nu mai apuc să mai văd așa ceva, dar totuși recomand celor care vor fi urmașii noștri să nu se oprească și să continue. În 2012, cu prilejul lansării unei cărți, l-am numit pe domnul Iliescu primar onorific pe viață. Mențin afirmația, Alexa Mircea. Da, e un bun prieten și un om deosebit, Alexa Mircea. E un om care poate e mai giugiuvean decât mulți giugiuveani aici, din Giurgiu. E un om extraordinar, îl respect foarte mult pentru ce este și, bineînțeles, pentru ce înseamnă și pentru el Giurgiu. Un om extraordinar. Deci, sigur, oameni care am trăit cu ei și au dreptate. La cât a făcut domnul Iliescu în Giurgiu, nu o să mai facă nimeni.
Nu așa. A fost și va fi un om, cineva, da, un om al Giurgiului. Tot respectul pentru dumneavoastră, toboșarul de la fosta Dunărea Giurgiu. Da, știu, da. E cineva care vă iubește foarte. A fost și colegă de fabrică, a fost la noi la fabrică, dacă e Cornel. Toboșarul Cornel, care a fost, a lucrat la turnătorie când eram eu director și am avut o relație foarte bună cu el și un băiat sufletist, un băiat extraordinar. Da, sigur, ăștia sunt oamenii noștri care vorbesc de bine, da? Sunt și mulți care vorbesc și mai puțin de bine. Asta ne e viața, ce să faci. Legat de ce am discutat mai devreme de podul de la Grădiștea, cineva se întreabă, nu cumva se dau comisioane de către cei ce au microbuze și fac Giurgiu București? Circulă și această... Nu știu. Problema teorie. Este că, ca să nu intrăm în lucruri minore, lucruri care nu-și fac, nu ne fac cinste, trebuie obligatoriu să facem această treabă care a fost făcută. Pentru că microbuzele își vor găsi locul lor și circulația pe șosea să-și va găsi locul ei. Problema este clar că este mult mai ieftin transportul în comun cu acest tren. Și pentru omul sărac și pentru oamenii de nivelul nostru este foarte bine. Deci istoria spune. Pe mine mă deranjează că au fost oameni care n-au fost cu sângele și cu sufletul giurgiuvean sau român chiar, și a fost un om venit din Germania, știți că e vorba de Carol I, care a venit hotărât și a făcut în acești 3 ani de zile Giurgiu București. Și noi nu putem să facem podul ăla de acolo, care sunt, eu știu, 6 km sau 5 km de că sunt acolo de făcut. Deci asta spune foarte clar că nu suntem cu atenție pentru a face acest lucru. Giurgiu pierde enorm. Locurile de muncă din București erau foarte multe. Stăm cu oamenii și luăm cu mașinile din Giurgiu să-i folosim în București pentru locurile de muncă. Că e spațiu verde, că este pază, că e... vedeți, e nevoie. Iar aceste cheltuieli sunt mult mai mari mergând cu auto decât să merge cu trenul. Așa este. Păi așa este. Da, dar vedeți că toate astea trebuie adunate și făcute. Da. Cineva se întreabă, oare nu se putea face pista de atletism în locul gropii care este acum fostul TCAS? Deci, din punct de vedere teren, sunt foarte multe variante de putem face așa ceva. Foarte multe. Păi chiar aici, unde e stadionul făcut de domnul Nicolae, acolo avem suprafețe enorme vis-a-vis de a face. Lasă pomișoarea care avem, e un parc care, vorba aia, respirăm aer curat și așa mai departe, și să facem acolo dacă vrem să facem. Dar avem locuri destule, așa cum a zis și la Pirită, e acolo, sunt 100 și ceva de hectare, loc destul. Deci, e un, parcă cineva cu răutate trebuie să stricăm. Așa văd eu lucrurile. Da. Da. Iar eu vreau, am mai spus într-o întâlnire tot pe tema asta, eu am continuat ce am preluat de la cei care au condus Giurgiu și am zis, băi, parcul ăsta s-a dorit, haide să-l facem, și l-am făcut și era acolo o oază de verdeață frumos și așa mai departe, plus acolo e deja un ochi de apă realizat prin fonduri europene și trebuia să facă etapa a doua care e mult mai mare și așa mai departe. Deci astea nu se văd să le facem, care să continue. Parcă aș face așa în dușmănie, nu-i fac, îi fac lui ăla. Facem pentru orașul Giurgiu. Deci sunt niște lucruri care să pot continua. Și o să-i spune lui Floricel de acum, dacă Dumnezeu îi ajută și cred că va ajuta, să preia primăria și să stea mai mulți ani, bineînțeles că băiat tânăr încă, să încercăm să preluăm o serie de lucruri care sunt oprite. Exemplu, nu uit, vă aduceți aminte ce am gândit noi cândva, în spatele gării Giurgiu Nord, am încercat să facem acolo o zonă pentru oamenii cu probleme de sănătate și am vrut să dezvoltăm acolo un fel de cămin de oameni care pot fi cazați civilizat, pentru că omul își părăsește, rămâne singur, nu mai e soția, nu mai e cutare, nu are cine să aibă, și unde să-și petreacă pe pensia care are o continuitate a vieții. Și am încercat acest lucru, era un proiect care trebuia să fie avizat de Comunitatea Europeană și eu acolo o frumusețe zona aia acolo. Da. Da. Trebuie să preluate dacă se consideră că sunt necesare. Dacă nu,
altele, să facem lucruri pentru oamenii noștri. Cu cât vom face mai multe, cu atât lumea va fi mai mulțumită. Da. Bună seara, domnule senator. Din toate cunoștințele dumneavoastră, nu mai am răbdare. Am înțeles că se lucrează la drumul județean 504 Putineiu Cernetu. Este adevărat? Și acolo este un vis frumos, dar nerealizat. Deci noi am putea scurta distanța între Giurgiu și Alexandria. Da, este și visul meu. Da, deci e o treabă foarte ușor de realizat, dar nu s-a făcut un metru pătrat de șosea de la Giurgiu spre Telorman. Telorman l-a făcut. Telormanul l-a realizat. Noi n-am făcut porțiunea noastră. Și este posibil. Deci am scurtat, după mine, cel puțin cu vreo 30 de kilometri această circulație între Giurgiu și Alexandria. Dacă suim pe aici, pe baltă și să ajungi în partea cealaltă la Alexandria, era foarte simplu aici, dar nu ne ocupăm. Da. Care este proiectul pe care regretați că nu l-ați dus la sfârșit? Poate ați fi putut să o faceți și n-ați făcut-o. Am multe regrete. Da, unul dintre regretele poate avea cel mai importante a fost preluarea conducerii partidului nostru de un colectiv de oameni care nici pe departe nu aveau meritele sau dreptul de a face acest lucru. Și vreau să spun că în acești 4 ani de zile am pierdut și puterea liberală și, bineînțeles, nu s-a mai mișcat nimic. Eu vrând nevrând am mai spus-o și indiferent că se supără cine, se supără pe mine, nu se poate să ai un județ, să n-ai un sediu al Consiliului Județean. Nu se poate să ai prefectură, să n-ai un sediu al prefecturii și așa mai departe. Păi uite că eu când am venit în primărie prima dată m-am apucat să fac sediu pentru primărie și vedeți ce sediu avem și așa mai departe. Casă, să faci casă prima dată. Și aici să regăsesc cei care au fost în aceste funcții. Iar nu numai atâta, aceste funcții care, vorba aia, n-au reușit să facă nimic, vedeți, inclusiv teatrul ăsta de aici, din Giurgiu, acum să chinuie, să spele oarecum așa ochii oamenilor, să facem acolo, asta cum îi zice. Mi-au cam minte, cu ceva ani în urmă, s-a numit așa perioada de vară, să avem și noi posibilitatea să vedem așa în Giurgiu, patinaj, da, cu niște balerine din Rusia. Și vreau să vă spun că efectiv am pus acolo martor când n-am mai avut transpirația care era în zonă, în această, să mai prindă persoana respectivă. Da. Deci condiții mizerabile, deci rușinea rușinilor, domnule, rușinea rușinilor. De ce nu vin acum să-și facă inventar? Băi, am fost și eu primar. Ia uite-mă ce am făcut eu. Băi, am fost președinte județean. Ia uite-mă ce am făcut. Eu am fost prefect. Băi, ia uite-mă ce am făcut. Și atunci, pe baza acestor lucruri care le pune la discuție, sunt mulți oameni care vor veni să acuze. Așa să acuz eu, de ce să-mi pun eu perpaie în cap pentru unul sau altul? Dar uitați! Și acum am văzut acum un afiș, bine că acum sunt obligația să se ia să le ia, unul din candidați să spună că ăsta e orașul meu, eu știu ce. Păi când era el prefect, a făcut ceva pentru orașul ăsta? Cu ce demonstrează mie că el a fost aici în funcția asta? Cu nimic. A dus, a plecat, a venit, acum vrea să devină nu știu ce primar sau ce. Numai oameni dintre ăștia am avut. N-au fost oameni să sacrifice pentru giurgiuvenii noștri. Eu când spun giurgiuveni și când mai spun și ai noștri, ce lumea că sunt chiar ai mei. Nu, dar așa-i consider eu. Eu pentru ei am muncit, cu ei am făcut această treabă. Oamenii care au făcut treabă în Giurgiu. Da. Ce simțiți când mergeți pe străzile din Giurgiu? Nu vreau să mă exprim, pentru că sunt convins că toți vedeți ceea ce văd și eu, că avem ochi cu toții. Sigur, e o diferență, pentru că noi facem în 4 ani, dacă facem 3 străzi, să le asfaltăm, să le gutare, când normal este să facem 300 de străzi. Uh-huh. Iar străzile astea trebuie reluate la niște ani, că nu poți să mergi cu ele, am făcut, gata, mai le fac. Păi avem de făcut, vorba aia, legătura asta care plâng după aia și am lăsat-o la jumătate făcută. De la Gara de Nord, trecând pe la Calea Ferată, până ieșem aici la cimitirul ăsta care nu-a făcut.
Și de acolo trebuie dus în continuare să ne ducem spre șoseaua, spre Alexandria, care înseamnă Slobozia, Marul și așa mai departe. Pregătit, e proiect lăsat de mine, 86 de milioane. La Comunitatea Europeană să facem această... Primarul în funcție a spus că n-ați avut niciun proiect european. Domnule, nu intru în discuție. Nu, a afirmat deci de curând, eu, dacă dar v-am spus în caz că există, nu știați, nici nu trebuie să comentați. Dacă există vreo dorință a dialoga cu dânsul și o vrea, o facem public. Nu e problemă. Dar n-are rost, eu pierd timpul cu asemenea lucruri. Dacă dânsul are pretenție să se compare realizările, să le compare jucătare, au sens. Eu, părerea mea este că am lăsat în spate niște lucruri care trebuiau continuat. Nu trebuie să fim răutăcioși așa, nu facem, bă, că aia gândit-o Iliescu, nu facem. Nu așa, dacă consider că este necesar, apucați-vă de aici, faceți. Pentru că această cale, aduceți-vă aminte, când se venea de la Giurgiu Nord, să ieși în partea asta, să ieșim spre pădurea Bălănoii, pe perioada iarnă, toate tirurile care le dirigeam noi încoace, se blocau acolo. Și am reușit să facem această autostradă oarecum. Deci are 4 benzi, 2 dus, 2 încoace, 2 întors, ceea ce înseamnă o circulație corectă. Și trebuie continuat. Și în felul ăsta Giurgiu scapă și de transportul greu în centrul orașului și așa mai departe. Da. Revin cu o întrebare pe care v-a adresat-o. Nu mai spun că așa mă doare sufletul de străduța asta. Eu am vrut să fie pietonală, liniștită și așa mai departe. Da, de asta v-am întrebat dacă ați venit pe pietonală când ați... sau nu știu dacă eu v-am făcut un jurământ. Pe mine nu o să mă vedeți niciodată pe strada asta care efectiv era făcută pietonal, bucata asta până la alei, pentru că avem pe unde să ajungem spre alei sau pe unde vrem să ajungem și pe ăsta, cum îi spune, și pe eroilor, și pe, acum se va face și s-a fost un partizan, deci, și când am văzut cu autoturismele pe acolo, pe acolo nu e făcută infrastructura pentru transportul ăsta. Acolo trece un autobuz o dată de două ori și după aceea se scufulcește, pentru că nu are infrastructura de așa ceva. Deci astea tot lucruri de răutate, că altfel pot să le zic. Adică să vede că nu e nevoie de așa ceva. Două de acolo de mașină, dacă suntem în stare să mergem cu ea și până casă ne-am duce cu ea. Asta că nu-i corect așa, da? Asta este. Revin, pentru că nu i-ați răspuns telespectatorului nostru cu DG504 Putineiu Cernetu. Aveți cunoștință? Deci, nu. Deci ce trebuie să știe? Ce am văzut eu. Așa. Am trecut pe acolo. Deci porțiunea de la Alexandria spre noi este realizată în totalitate. Da. Porțiunea noastră de la Putineiu, la un moment dat, se oprește și nu mai este continuată. Deci mijlocul e nerealizat. Deci, această șosea, cel puțin în discuție au fost cu conducerea de la Telorman, ei s-au ținut de cuvânt și au reușit această șosea? Noi nu ne-am ținut de cuvânt. Da. Da. M-aș bucura să o facă, pentru că totul ce înseamnă timp. Scurtarea acestor distanțe înseamnă timp. Da. Da, întreabă cineva, spune să vă întreb pe dumneavoastră de ce nu mai este tren Giurgiu-București, probabil a deschis mai târziu televizorul. Revin cu o întrebare, domnule Iliescu, pe care v-a adresat-o Ioan Mănăilă în 2011, reamintesc telespectatorilor noștri, pentru cartea pe care a scris-o împreună cu Gelu Brebenel, Cronica începutului de mileniu. Revin cu o întrebare pe care v-a adresat-o atunci. Vă vedeți în afara politicii? Nu. Nu. Deci eu n-am fost politician, eu mi-am văzut de treburile mele, așa am gândit eu atunci, profesional vis-a-vis de calificarea care am avut-o și m-am ocupat de acest lucru, am preluat foarte serios fabrica de la Giurgiu, am construit-o, am făcut-o și, bineînțeles, mai puțin mă interesa partea politică. Sigur, am văzut astăzi că e necesară și trebuie să știm ce vrem să facem din punct de vedere politic, relațiile externe cu statele vecine și poate și chiar și mai departe de vecinătate. Și sigur că această treabă m-a dus înspre a încerca să acumulez cât mai multe informații despre această preocupare de care dumneavoastră vorbiți, politică. E, acum, vedeți și dumneavoastră că e o luptă între tehnocrați și, bineînțeles, politicieni. Cred că este prost înțeleasă. Nu trebuie să fie o ruptură între ei. Tehnocratul are ceea ce este necesar de a studia, ști și așa mai departe,
Iar cel care este politician trebuie să fie acela care trebuie să găsească soluțiile să putem să realizăm aceste lucruri. Eu am participat la întâlnirea cu prima tehnocrație la noi în România, pentru că trebuia oricum să dialogăm cu ei și așa în parte. Eu de atunci am văzut că erau niște oameni care nici pe departe nu erau pregătiți să poată să numească, așa cum vorbim mai devreme, tehnocrați și așa mai departe. De pentru care, vezi, dumneavoastră, cerateu există astăzi. Deci acum, după o perioadă, niște luni, venim înapoi la domnul Ponta, pentru că lucrurile s-au încurcat, nu mai se găsesc banii pentru pensii, nu mai se... Da. Adică sunt lucruri care nu poate să le facă un om care îl consideră tehnocrat. Tehnocratul trebuie să fie super pregătit pentru soluții de vârf și așa mai departe. Așa văd eu lucrurile. În momentul de față, eu nu știu cum au fi demonstrat acești oameni calificativ ăsta de tehnocrații. Nu știu ce școli își făcând ăștia sau ce s-a întâmplat. Deci cred că este un fiasco total. Da. Cum puteți ajuta pe locuitorii de la blocuri care locuiesc la etajul 4? Să nu le mai plouă în apartamente? Eu am un plan cu care primăria nu va cheltui niciun ban, ci dimpotrivă va câștiga bani la bugete pe urma impozitului. Bravă, lăsați cine. Firmele de construcții să mansardeze blocurile cu mansarde ușoare, apoi și le vând, scoțându-și ele cheltuiala și un mic profit. Primăria se va alege cu locuitorii ce își vor plăti impozite la buget. Sunt bătrân care se deplasează greu. Cum pot ei să urce până la etajul 2 în policlinică? Avem un port la Dunăre. Nu este păcat să nu avem o faleză? Vin turiști în port, nu vezi decât gunoaie și câini. Rușine. Am făcut piața de gros, care este pustie. Rușine, Nicolae Barbu. Ce planuri aveți pentru următorii 5 ani? Ne apropiem de finalul emisiunii, pregătim finalul, domnule Iliescu. Deci, în momentul de față am demonstrat că am știut să fac un pas înapoi vis-a-vis de am continuat această plăcută muncă pe care am făcut-o vis-a-vis de administrația locală și consider că pot colabora cu oamenii care consideră că ceea ce am putea discuta sunt foarte binevenite pentru acești noi primari, de pentru care relația mea cu domnul Floricel va fi o relație de sprijin și ajutor în așa fel ca băiatul ăsta care dorește, vrea și e un om vrenic și muncitor și așa mai departe, ar putea să fie un foarte bun primar, ajutându-l să poată să cunoască aceste lucruri. Eu l-am urmărit pe Floricel și e prima dată când spun despre el și n-ar vrea să audă și el totuși. Este un om care, știți care e problema? A progresat extraordinar odată cu devenirea de parlamentar. L-a ajutat enorm. Contactele care le-a făcut cu diferitele comisii, cu diferitele personalități din afara României. Deci Floricel este altul acum. Floricel este acum altul. Deci el cred că va fi un bun primar, este și el giurgiuvean, va ține la această muncă de administrație și m-am angajat și alături când a fost domnul Blaga, promițându-i că voi avea mare grijă ca această primărie să intre în mâini bune al Floricel și să facem treabă împreună pentru orașul Giurgiu. N-avem altă gândire, n-avem de ce să nu facem acest lucru, dacă ne considerăm oameni care iubim acest oraș care este al nostru Giurgiu. Cineva spune și, da, bine spune, domnule fost, din păcate, primar, chiar nu se puteau găsi de către domnul Barbu fonduri pentru păstrarea echipei de basket? Chiar trebuia omorât basketul giurgiuvean? Asta mă doare și pe mine, vă rog să mă credeți, pentru că... Domnule, aici vreau să și ei oferau un spectacol extraordinar. Eu mergeam la meciurile de basket. Aici vreau să spun că aici a fost un om care a preluat o funcție foarte mare, a avut posibilități, a mințit și nu s-a ținut de cuvânt să poată să sprijine în continuare basketul așa cum a fost el sprijinit. Au fost oameni care au sprijinit basketul pe poziția de președinte al județean. Această minciună a făcut să pierdem această echipă. Păcat. Să-i fie vorba aia, cele necesare și care să cuvin celui care nu vreau să-i nominalizez. Pentru da, mine, mare păcat, pentru mine această persoană a însemnat
mult rău Partidului Liberal, mult rău Giurgiului și sigur aștept și eu, vorba aia, să văd unde va ajunge. Deci, în momentul de față, a fost o alegere din partea mea, prin convingerea că va ajuta chiar și baschetul, și n-a fost în stare să țină de cuvânt. Era aproape neputincioasă pentru a prelua câți oameni vreau să vină la baschet. Era un lucru deosebit. Așa de bine prinsese baschetul la noi, extraordinar. Da, și da. Acum asta este. Acum să preiei aici, să iei și așa mai departe. Pentru că era o școală a baschetului Jujuvean. Copiii ăștia veneau din spate. Lângă ei s-au așezat mulți oameni din afara României. Deci a fost o treabă foarte bună. Pare rău și mie, și familiei mele, și mai multor oameni care s-au bucurat de acest sport. Iar baschetul este un sport destul de plăcut și nu-i bruscare, nu e, deci este un joc de oameni cu capul pe umeri. Da. Așa este. Da. Sunteți dispus să-l sfătuiți pe cel care va ocupa de pe 6 iunie fotoliul de primar, indiferent care va fi, deci acela? Deci am spus și el de când a fost și dacă vi se cere. Nu, eu n-a fost nevoie să-mi ceară așa. Eu m-am angajat la acest lucru, să putem să nu mai tot schimbăm primar. Un primar, dacă face un singur mandat, e aproape nul. Nu realizează mai nimic. Primarul este la care face 3-4 mandate, nu mai spun 5-6 șoiber. Pentru că experiența vine prin tot ceea ce faci de zi cu zi diferit față de ceea ce ai făcut ieri. Și Nicolae Barbu este la primul mandat. Da, dar în orice caz eu nu vreau să trec să vorbesc despre Barbu. Eu am timp despre Barbu să vorbesc. Am destule. Lăsați-l pe domnul Barbu. El a făcut ce a putut în acești 4 ani. Vedem electoratul dacă îl mai continuă. Și nu asta mă interesează. Mă interesează să avem un primar care să aibă posibilitate să capete experiență în așa fel să facă cât mai puține greșeli. Că tot omul e supus greșeli. Și Barbu, și Miliescu, și Petrescu, și așa. Nu asta e problema. Problema este să existe sufletul deschis pentru ceea ce face, să nu fie dușmănos, răutăcios, să facă ambiții. Păi n-aș putea să zic că am auzit acum că, ce bă, nu mai îl punem pe Mihai Viteazu, că era lui Iliescu Mihai Viteazu, auzi, al lui Iliescu. Da. E istorie. Hai să-l punem pe Mișa cel bătrân. Da. Deci, încă o dată, parcă l-ai luat pe Mișa de acolo și l-ai găsit. E greu să realizezi acest lucru. Să ne bucurăm că l-am scos pe ăsta, să se așezăm acolo unde trebuie. Că s-a fost până Giurgiu pe aici, a trecut pe aici. Că punem o instalație de pom. Da, am pus-o. Și acum... Am rezolvat problema, da. Da. Pune și părculețul ăla de acolo. Cât de greu s-a făcut părculețul ăla. Și acum e plin de vegetație. Și în spatele lui a mai născut încă un părculeț și așa mai departe. Pentru mine vegetația este normală, este ceva care ne trebuie tuturor, domnule. Așa trebuie gândit, nu să stricăm ce am făcut. Păi pomișorii aia, cine mai are răbdare încă vreo 20 de ani să se facă măcar la nivelul care i-a tăiat în vedere de prezentare? Ce să mai... O luăm de la zero. Pentru ce? Să alergăm. Foarte bine. Terenul e suficient, îl nivelăm pe ăla din spatele la stația de epurare, îl aranjăm și alergăm pe acolo. Păi să poate. Eu știu de unde a plecat ideea. De la copiii ăștia care au fost învățați pentru atletism și e nevoie de stadion de atletism, dar trebuie să-l gândim, să vedem cum facem, să-l facem. Bani europeni, facem unul ca lumea. Dar stricăm vegetația de acolo. Când acolo v-am spus, trebuie să meargă în continuare să facă al doilea lac din zona de acolo. Văd că, așa am auzit, dar să vedem dacă așa va fi, că ar fi închiriat cineva acel bazin și vrea să-i dea viață vis-a-vis de bărcuțe, de cutare, treabă foarte bun. Iar celălalt care urma să se facă e suprafață dublă decât ăsta. Deci e o treabă frumoasă, acolo este o treabă frumoasă. Și sigur, multe lucruri au fost începute și gândite, dar trebuie continuate, dacă nu, las că fac eu, vreau eu și... Eu nu mai spun că pe sala care am eu acolo o parte de vie, așa, am eu acolo firma unde era și așa mai departe, eu expre, știam că se va întâmpla să nu mai fiu primar, dar n-am vrut să mă acuze lumea că au rămas multe stăți nefăcute și mi-am făcut eu pe aia. Și nu mi-a făcut. Află că domnul primar, din pasiune față de mine, așa, n-a fost în stare nici măcar acolo să realizăm această stăță că e, bă, primarul nostru, bă, îl respectăm. Nu. Deci n-am gândit așa.
Îi spun aceste lucruri, n-am nevoie. Nici nu vreau să fac eu așa ceva. Că dacă vreau, poate acum la candidat să fiu primar. Dar nu asta mă interesează. Felul cum am gândit el și cum am gândit eu. Aici, pentru prima dată ați fost întrebat și da, mi-ați adus aminte. Chiar la această emisiune, într-o ediție a emisiunii E timpul să vorbim, ce v-am întrebat dacă veți candida. Chiar îmi pare rău că nu mi-am dat seama mai devreme. Nu, am spus același lucru că am spus și acum, că nu voi face strada aia. Nu în legătură cu strada. V-am întrebat dacă veți candida, ați spus că da. Doar într-un singur caz, într-o singură situație, nu veți candida, în situația în care va candida Florian Nicolae. Pentru că vă va bate și preferați să-l susțineți pe el. Și au remarcat cu toții, s-a și scris atunci, că așa și procedat. Fiți amabil, Floricel nu trebuia să dea un pas înapoi când el plecase pe drumul să devină primar. Și am spus. Deci, în primul rând, chiar dacă nu ieșea primar, putea să fie în staful de conducere al primăriei. Lumea un viceprimar. Ați fi câștigat dumneavoastră? Deci, problema cu a pierde eu nici nu m-am gândit vreodată că voi pierde. Eu nici astăzi nu știu de ce Giurgiu Venea a votat așa și chiar ei poate să spună de ce au votat așa. Nu. Mulți spun că ar fi câștigat dacă n-ar fi renunțat, însă și-a asumat lucrurile astea și a explicat ce s-a întâmplat. El ca afirmație trebuie să-l întrebați. El ca afirmație a spus foarte clar așa, că vrea să-l ajute pe acest Barbu să-l lase să câștige Barbu. Și el atunci, cu tot efortul lui care a făcut, nu fi ajutat pe Barbu. Dar de la ajutat pe Barbu, relația care o are acum cu Barbu, cred că săracul s-a păcălit, domnul Floricel. Da. Da. Sunteți supărat pe cine? Pentru ce s-a întâmplat atunci? Nu, de ce să fiu? Nu. Deci încă o dată Floricel atunci a făcut-o din interiorul lui să-l ajute pe Barbu. Dar s-a uitat, Barbu a uitat, respectându-l pe ăsta așa de puțin, pe domnul Floricel. Ce le urați giurgiuvenilor acum la În primul rând, sigur, e o etapă destul de în scurt timp, partea care a mai rămas pentru alegeri. Se va alege așa cum e normal să fie. Problema de toamnă o să fie oarecum mai diferită, că e un alt mod de a se alege parlamentarii și vor fi multe modificări din punct de vedere și numeric și așa mai departe. Iar lucrurile merg înainte. Ce să facem? Trebuie în continuare să descoperim tot felul de oameni valoroși pentru a duce mai departe urbea noastră. Ce să facem? Nu putem să dăm înapoi. Să rămânem optimiști, nu? Asta ne spuneți. Păi, dar eu cred că avem de ce. În momentul de față, avem și elemente de comparație, ce înseamnă să faci, ce înseamnă să nu faci. Și cred că acel care vine a văzut că trebuie să facă și va face. Pentru că Floricel a fost un om vrenic și un om vremic și un om deosebit de atent, un om foarte curat în tot ceea ce face, un băiat extraordinar, are calități extraordinare pentru primar. Și mai e un lucru care la el este extraordinar, el nu se enervează. El e un om calm, liniștit, își face drumul lui. Asta e foarte important pentru Floricel. Pentru mine, Floricel, voi da o mână de ajutor sau pam în două mâinile pentru el, să-l ajutăm acolo unde poate nu e chiar cum trebuie, să mai corijăm, și cred că va fi unul din primarii care va sta mulți ani pentru calmitatea lui, pentru modul de dialog. El este un medicament pentru cetățean. Floricel nu se enervează, Floricel este un om care știe să vorbească cu omul, să-l liniștească pe om. Deci nu greșesc cu nimic în ceea ce spun. Îl cunosc foarte bine, de ani de zile, Floricel. Și eu zic că va fi unul din primarii buni ai orașului Giurgiu. V-ar fi prins bine această trăsătură, nu că n-ați fi stat de vorbă. Blândețea lui Floricel, cum îi spuneți dumneavoastră, v-ar fi prins bine și dumneavoastră? Eu nu vă spun o chestiune. Pe mine greu mă schimbă cineva. Am înțeles. Da. Eu sunt eu și el e el. Ce să facem? Asta e viața. Ce să facem? E greu să zici că îl fac pe ăla ca mine. Nu știu, e greu. Da. Dar în orice caz, are calități, un om foarte răbdător, un om foarte atent, un om meticulos. El a făcut lucruri foarte frumoase pentru Giurgiu. Când era în sistemul comunist, extraordinar. A fost un om care s-a ocupat de sport, un om deosebit, Florinel.
Domnule senator, am terminat emisiunea, da. Se încheie aici. Vă mulțumesc pentru ceea ce mi-ați oferit să discutăm. Oricând încercați, mai ales acum că voi sta mai mult în Giurgiu vis-a-vis de perioada asta acum de campanie, unde vreau să fiu alături de Floricel. Și a fost, de exemplu, dacă ieri n-ați fost la întâlnirea cu domnul Blaga, n-ați fost. Ba, am fost. Ați fost? Dom'le, mi-a plăcut extraordinar modul cum au organizat liberalii acest lucru. Foarte frumos. Da, a fost o atmosferă, oamenii, într-adevăr, deci ne-au luat primarii, s-au bătut joc de noi. N-am mai avut în primarie decât 3 sau 6, nu știu cât. 6. 6 au rămas pentru care... Vă dați seama acum să iei de la zero să-i faci. Pentru că asta este lupta asta politică. A venit ordonanța aia 55 sau cât este? 55, da. Aia ne-a nenorocit, ne-a luat toți primarii noi. Pentru că primarul se duce după bani. Și acum iar au făcut aceste lucruri cei de la guvernare. Au dat bani la primari. Păi, dar e posibil ăla care este candidat ca și tine, ăla nu primește și tu primești. De ce? Pentru că e la guvernare partidul tău. Nu e corect. Ar trebui făcut o verificare, că nu vorbim degeaba. Să vadă ce bani, unde s-au dat și cum s-au dat. Și atunci ăștia cum să meargă primarii, vor fi liberali sau nu or fi, dar în orice caz nu poate să meargă doar așa să creadă că va reuși să facă ce face la cu bani, el fără bani. Înțelegeți, da? Eu, da, am înțeles și ați vrut să-mi spuneți. În alte ediții o să aducem mai multe lămuriri. Vă mulțumesc, domnule senator Lucian Iliescu. Vă mulțumesc pentru prezența în platou, doamnelor și domnilor. Atât pentru astă seară. De mâine start campanie electorală. Noi ne revedem luni la ora 21. Dar să facem precizări vis-a-vis de cum se va desfășura aceste campanii față de celelalte, știu oamenii, pentru că omul e supus greșelii. TV Giurgiu are grijă să informeze corect pe toți giurgiuvenii. Da, mi-ați întrerupt mesajul de ieșire către telespectatorii mei. Revin, ne revedem luni la ora 21 într-o ediție specială. Până atunci rămâneți cu TV Giurgiu. Numai bine vă doresc. Noapte bună!